Salutare! În partida asta am făcut ceva diferit. Am lăsat inteligența artificială să-mi aleagă strategia de pescuit. Schimbi montura, verifici nadă, vezi dacă sunt urme sau dacă s-a mutat ceva. În felul ăsta ai un echilibru între a le păstra suficient timp în apă și a nu pierde prea. Cum să văd dacă s-a mutat ceva? Unele răspunsuri au fost destul de surprinzătoare. Care este, în opinia ta, cel mai mare sau cel mai bun pescar la crap din România? Da, ChatGPT mi-a spus cum să pescuiesc, unde să-mi plasez monturile, ce monturi să folosesc, el a stabilit toată strategia. Spuneai că sunt două lucruri. Care sunt aceste două lucruri care aș putea să le fac eu să prind mai mult decât el? Mult noroc. Mult noroc. Așa că hai să începem cu începutul. Am ajuns pe lac și Rolly era deja în drum. Asta e specia după care ai venit? Ceva prezentări, Rolly? Azi noapte? Nu, E? adică două prezentări. Au fost azi noapte, un somn iară și un crap mic de 2 kg. Iar ieri a mai fost un prieten cu mine și am reușit să prindem 7 pești peste zi. 7? Da, Crap toți? da, 7 crap. Na, mai bine. Cel mai mare? 15 kg. Ca la orice partidă de câteva zile, primul lucru este să mă organizez tabăra. Odată ce totul este la locul lui, mă pot concentra pe ceea ce contează cu adevărat. Acum că totul este pregătit, haideți să-l cunoaștem pe partenerul meu din această partidă, ChatGPT, inteligența artificială care mă va ajuta să construiesc strategia de pescuit. Salut! Uite, sunt la pescuit pe balta S Big Fish Lake de lângă Giula și aș vrea să mă ajut să pescuiesc. Vreau să prind cât mai mulți pești, mă interesează să fie și mari dacă se poate. Pe această locație, pe acest lac se pescuiește doar plantat. Nu ai voie, sau poți să pescuiești lansat, dar în general poți pescui plantat. Am la dispoziție navă model, am și barcă mare. Ca și nadă am la dispoziție în jur de 20 de kg de semințe, plus 10 kg de boiles și vreo 5 kg de pelete. Să-mi dai o strategie, cum să pescuiesc, care e locația, care e locul în care se pescuiesc. Ca și background am un prieten care a fost de o zi aici la pescuit, a prins deja 7 crapi, cel mai mare 15 kg. O pescuit malul opus, vis-a-vis, adică la 150-160 de metri distanță de locul în care suntem noi. Am la dispoziție 48 de ore, cam astea sunt detaliile, să-mi spui ce monturi, unde să plasez, cât să nădesc, cum să nădesc, tot ce ar interesa pe un pescar la crap. Sigur, am să-ți dau o strategie cât mai precisă. În primul rând, din informațiile tale, se pare că pe malul opus se adună pești mari, deci merită să te orientezi tot acolo. Folosește barca pentru a plasa nadă la aproximativ 150 de metri, exact pe linia unde prietenul tău a avut succes. Pentru monturi cu boilies de 20 de mm, aromate, de exemplu cu pop-up pe cârlig pentru a ridica monturi. Începe cu o nadă ușor agresiv, în jur de 6-7 kg în prima zi. Încerc. În rest, adaugă pe parcurs în funcție de activitate. Pe peletele le poți mixa cu semințe, lansând mici bulgări pe zonele strategice. Încearcă să menții un ritm constant de nadire, ca peștele să rămână în zonă. Ai grijă și de schimbarea pozițiilor dacă vezi că ritmul scade. Spor la treabă. Așa, deci nădesc într-un loc, 6-7 kg de nadă, unde amestec boilesuri și cu semințe și la ce distanță plasez cele două lansete în locul ăsta principal? Da, exact. Plasează cele două lansete chiar în centrul nadărilor, deci la distanța pe care o ai calculat-o, adică aproximativ 150 de metri, exact unde ai pus bulbul de nadă. Astfel, peștele se va concentra pe acea platformă. Dacă vezi că nu ai activitate, poți ajusta ușor una dintre lansete, mutând-o cu 10 metri în stânga sau în dreapta, dar inițial ține-le amândouă pe centrul nadei. Dacă nu am prezentare, cât timp ar trebui să țin lansetele acolo? La cât timp să le schimb? În general, dacă nu ai nicio trecere după prima oră și jumătate, poți schimba la 2 ori. Încearcă să ai un ritm de verificare la fiecare 2 ore. Schimbi montura, verifici nadă, vezi dacă sunt urme sau dacă s-a mutat ceva. În felul ăsta ai un echilibru între a le păstra suficient timp în apă și a nu pierde prea. Cum să văd dacă s-a mutat ceva? Foarte bună întrebare. Dacă nu ai nicio indicie pe lansetă, uită-te la firul de pe vârtej să vezi dacă e întins sau dacă s-a schimbat poziția. De asemenea, scoate lanseta și verifică montura dacă e intactă sau dacă firul s-a mutat de pe fund.
Uneori chiar și o ușoară modificare a burezilor poate să dea de bănuit. Așa îți dai seama dacă montura s-a mutat sau nu. Bine, dacă tu zici, ce să zic eu? Așa o fi, Roli, ce părere ai? Da, așa e. Și a treia lansetă cât să nădesc? Da, exact. Pentru a treia lansetă, la 130 de metri, pune un pic mai puțină dată, undeva în jur de 3 kg, ca să nu fie o aglomerare prea mare. Pune 3-4 boilesuri în zonă, ca un punct de referință și păstrează montura similară cu celelalte două. Poate tot tip pop-up, dar puțin mai sensibil, ca să testeze altă potențială zonă. Bun, dar dacă pun 3 kg de nadă, mă ajung mie 2 zile tata nada care am, dacă pun 3 kg acum de început. Da, ar trebui să-ți ajungă. Ai în total 20 de kg de semințe, 10 kg de boilies și 5 kg de călete. Deci dacă folosești constant 3 kg pe zi pe lanseta a treia, vei avea suficientă nadă pentru toată perioada. Vezi dimineața și aia. Dimineața și aia. Ce să zic? Sunt curios să văd ce iese. Nu știu dacă aș fi introdus atâta nadă pe lansete, dar nu. Dacă el zice așa, așa facem. Roli? Ideea, da. Bun, țineți aproape, mă duc să pregătesc. Mă, cum o zis, cu ce să pescuiesc? Boilers cu pop-up, o zis? Da. Boilers cu pop-up ambele. Pe ăla 230 n-am O înțeles. zis wafter. Wafter. Wafter o zis, da. Da. Boilers wafter. Boilers wafter. Da, am de toate. Ah. Planul este făcut. Pregătesc rapid 2 monturi, Snowman și una cu after. Cum am plecat în grabă, mă bazez pe monturi gata legate și încerc să am lansetele în apă cât mai repede. 2. Cât e oare una din asta? 3, 4, 5 kg. Asta e prima montură. Cam așa arată lacul, cura. Nimic deosebit, totul plat. Nu mă așteptam să plouă. Vă spuneam aici deja, apa scade, se și vede, 2,2. Duc navomodelul cu barca dacă pot, ca să văd mai de aproape cam unde e poziția la fiecare montură. Hot squid. Până în dreptul vârfului căvrigului. Cam asta e montura. ...21, 22, 23... Hai că opresc... 130 de metri... Asta e locul... Și acum să vedem dacă descarcă. Nu a descărcat. Deosebit. Și problema la acest navomodel este că dacă îl încarci prea tare, nu mai descarcă. De reținut. Știam lucrul ăsta, dar... Am căzut și plombul. Pe locație ajuns. O descărcat să-și auzit. Sau de când descarcă. Ne întoarcem acasă. Tocmai acum colegul meu din dreapta a reușit să prindă un pește. Eu am plantat bețele cam de 8 jumate. Da, Vreau să prind și eu. Cum fac? sigur.
Acum, pentru că ai văzut că mai sunt pești activi în zonă, încearcă să păstrezi același lucru. Dar poate adaugă un pic de nadă proaspătă pe fiecare lansete ca să menții peștele în zonă. Poți ajusta un pic poziția dacă vezi că activitatea se înmoară. Da, deci schimb o montură, nu mă apropii de el, de prietenul meu sau mă îndepărtez de el? Cum fac? Aș merge pe o mică ajustare spre prietenul. Adică dacă el a prins pe malul, să încearcă cu lanseta aia să te apropii cu 10-15 metri de locul. Testează acolo să vezi dacă ai activitate. La 5 metri ar fi bine să mă apropii de el. Da, 5 Până metri e o vii cu ajustare. mine pe loc. Bun, hai să văd cât de tare mă pot apropia de el. Mersi de informații. Roli punctează, da? 0,4 viewers. Oh. La ce l-ai prins, Roland? Vine de 18, de la Moscow Baits, Moscow. După peștele prins de Roland, activitatea a încetinit complet. Balta a intrat într-o liniște apăsătoare, iar timpul părea să treacă tot mai greu. Era unul dintre acele momente în care aștepți din clipă în clipă să se întâmple ceva. Avem o primă prezentare. Chiar în momentul în care mă gândeam să verific bețele, să vedem dacă Acolo le-a dus curentul. a dus curentul, cum au zis ChatGPT. Oh, Dora. Ridică sus. Și m-aș râde să te tragă un pește în apă. Pe cuvânt că aș râde. Mașină urmează. Mâninează, Lulu. Urmează, Lulu. Îi prinde puțin pe ăla. Ia gătă-l. De la Hello Kitty în meu. Am reușit să prindem un crab cu ajutorul lui ChatGPT, super tare, nu mă așteptam. Am vești super mari. Fantastic, felicitări! Mă bucur tare mult. Spune-mi cât de mare era și cum s-a comportat. Deci crapul a avut în jur de 6 kg, a fost prins la un snowman, boiles de fund de 24 de mm, pus un pop-up galben. Celelalte lansete de când am vorbit eu nu le-am mai schimbat, au trecut în jur de 3 ore, nu le-am împrospătat. Spune-mi care e strategia mai departe. Apropo, a venit pe locul unde am mai spus să introduc 7 kg de nadă. Perfect. Deci ai deja un ritm. Acum, pentru celelalte lansete, după 3 ore fără activitate, îți recomand să le reîmprospătezi. Pune câteva boilesuri proaspete pe fiecare lansetă, poate chiar un pic de pelete, și păstrează nadă consistentă pe zona respectivă. Dacă tot nu ai activitate după încă o oră, poți să testezi să te mai miști cu una dintre lansete, dar deocamdată rămâi pe zona cu succes. Lanseta laterală o poți lăsa încă o oră sau două, dar dacă nu vezi niciun semn, adu-o și pe ea în zona principală. Astfel, maximizezi probabilitatea ca peștele să rămână concentrat acolo. Pune cam 1 kg de nadă pe fiecare lansetă, distribuie uniform, adică câteva boilesuri, poate pelete, exact pe lângă montură. Scade un pic cantitatea ca să nu supranadezi, dar păstrează ritmul constant. În felul ăsta atragi peștii pe termen lung, fără să-i sperii. Spor și aștept să văd ce se întâmplă. Punctele astea sunt pești. Uite cât e de alb aici, vezi? Aici, fix lângă baliză, e mult mai alb. Ceea ce înseamnă că aici este pește. Adică e mai tare Zona. stratul, da. Acum am aici lichidul de pe semințe. O să încerc să-l pun în apă. Să-mi spun și asta. Uite ce miroase. Pentru o atracție maximă de pești. Caldă? Nici n-am încercat să văd. Nu se arată temperatura aici, 24 de grade la suprafață. Verduță. Plantat. Acum, pentru ultima plantare, pentru plantarea de noapte, am mers pe ceea ce mi-a spus și pe ceea ce am simțit, să zicem așa.
monturile care le-am folosit le-am schimbat, adică am pus fluorocarbonil, despre asta nu a spus nimic. Le-am schimbat din cauza că am văzut că le scot pe celelalte toate răsucite. Fiind răsucite, înseamnă că pe fund lovește foarte mult pește mic în ele. Și atunci, în cazul ăsta, din experiența mea, e mai bine să folosești fluorocarbon sau o montură rigidă complet ca să nu se încălcească. Inclusiv când am recuperat bețele, am recuperat o montură care era toată încălcită. Lansetele sunt plantate, iar strategia dictată de inteligența artificială este pusă în aplicare. De acum nu ne rămâne decât să ne relaxăm, să ne strângem în jurul focului și să ne bucurăm de această seară frumoasă de vară. Crap la ora 5 dimineața, care ne-a trezit brusc, 15 kg, la un half-half de data asta. Un update. Ieri, după cum bine știam, prins crapul acela. În dimineața asta am reușit să prind un somn la vreo 8 kg. Nu este specia căutată. Colegul meu, prietenul meu, a reușit să prindă azi dimineața la ora 5 un crap de 15 kg. Cum să abordăm tactica? Ce să facem? Sigur. Acum, având în vedere capturile prietenului tău, aș merge pe același loc, exact unde a prins el. Plasează ambele lansete în zona aceea, pe aceeași distanță și menține o nadă consistentă. Începe cu 6-7 kg de semințe și pelete distribuite pe o suprafață în cerc. La cărglic folosește tot un snowman, de data asta cu un boilies puțin mai aromat, poate ceva fructat sau picant, ca să le atragi pe cele mari. Bine, dar nu pot să pescuiesc unde pescuiește el, pentru că avem împărțit standul cumva, deci el are zona lui, eu am zona mea, nu pot să pescuiesc acolo. Am înțeles. Atunci rămâi pe zona ta, dar inspiră-te din tactica ta. Sigur. Încă un detaliu important este că în dimineața asta a început să plouă și presiunea destul de scăzută. Aha, înțeleg. Atunci, având în vedere ploaia și presiunea scăzută, eu aș merge pe un wafter, ceva mai subtil, pe fund, ca să fie mai natural. Pune un boilies mic, subțire, cu un pop-up discret deasupra și păstrează nadă moderată ca să nu-i sperii. Astfel vei stimula interesul peștilor în condiții de presiune scăzută. Cum e la boilies mic subțire? Deci, un boilies mic subțire ar fi, de exemplu, un boilies de 15 sau 18 mm. E mai discret, se ridică puțin deasupra substratului, dar totuși are greutate. Astfel, peștele va fi curios, dar montura va rămâne stabilă, fără să fie prea evidentă, ceea ce se potrivește perfect cu starea de azi. Te referi la boilies scufundător sau la wafter? Scuze, am vrut să zic boilies wafter. Deci un wafter care stă puțin în echilibru, nu se scufundă complet, dar nici nu plutește. E, cum am plasez lansetele, tot așa? Două cu una? Da, exact. Păstrează aceeași distribuție. 2 lansete în zona centrală, pe nadă consistentă, la distanța stabilită, iar una pe lateral, cum ai făcut și până acum. Testează pentru vreo oră și dacă vezi că se mișcă treaba, păstrează setarea. Și dacă prietenul meu mai prinde, poți să-i tai firele? Nu cred că ar fi o soluție bună pe termen lung. Mai bine te concentrezi pe strategia ta. Continuu să pescuiești cu calm, ajustează puțin dacă vezi că se schimbă activitatea, dar păstrează fair play-ul, pentru că pe termen lung contează să ai amândoi o experiență bună. Deci să nu-i tai firele. N-ar fi o idee bună. Exact. Mai bine păstrezi totul fair și în limitele unei competiții sănătoase. Fii atent la strategia ta, ajustează doar dacă e nevoie și cine știe, poate pe parcurs mai prinde. Super, te țin la curent. Cam așa arată un boilies de atacat de pești după o noapte. Că vrei să te amesteci cu dămădire? Lete?
Boile suri. Stai. Am intrat de data asta foarte aproape de mal. Totul este pregătit. Lansetele sunt la locul lor, iar noi nu putem face altceva decât să așteptăm următoarea prezentare. Și după cum o să vedeți, răbdare ne-a adus un pește superb. Ia fiși, doctor. Da. GPT, care crezi că ar fi un rezultat bun? Cât te aștepți de mare să fie? În funcție de locul ăsta, un rezultat bun ar fi undeva între 10 și 15 kg, dacă condițiile rămân stabile. Dacă ai depășit 15, deja e cu adevărat excepțional. Un crab frumos de 17 kg. L-am ascultat pe ChatGPT și am reușit. Un drill destul de puternic, mă așteptam să fie ceva mai mare. Uitați-vă cât e de frumos, e lat, mare, dar nu e, cred că după depunere, dacă ar fi fost înainte de depunere, sigur avea un 20 de kg. Un pește frumos. Mă consult cu Ghiță, îi zic eu, în curând să vedem care e tactica care urmăm mai departe. Wow, felicitări! E o captură fantastică, mă bucur enorm pentru tine. E clar că strategia a funcționat, așa te savurează momentul și da, super tare. Cum să pescuiesc mai departe? Vreau să prind și mai mare, vreau să prind de 20 plus. Sigur. Acum păstrează zona unde ai avut succes, dar diversifică un pic. Adaugă nade pe porțiuni mai mici ca să menții peștii activ și încearcă să modifici puțin montura. Poți folosi un boilies mai mare de 24 de cm cu un pop-up subtil. Schimbă un pic distanța, poate mai în adâncime și ai grijă să păstrezi un ritm constant. Continuă să monitorizezi și, cine știe, poate prindem acel crab de 20 plus. Mult noroc! Da. Zis mult noroc. Mie mi se pare că sună foarte american tot ce zice. Da. Nu vi se pare? Nu te contrazice niciodată. Exact. Exact. Mai zice ce vrea el. E foarte politically corect. Ce mi se pare interesant e că de fiecare dată după ce prind un pește, îmi zic ce să schimb. Să schimb, dar o zi să schimb tot. Să schimb locul, să schimb montură, să schimb nada. Da, au zis că vrea și mai mare să prind. Da, da. Da, Na, Roli. Mică mare pește mare, nu s-o cum. Nu-i tactică care aș fi folosit-o eu acum în continuare, dar da. Da. Adică eu dacă am văzut că am nădit așa, 6-7 kg de nadă jovinitul mare, ai fi dus all-in. Exact, m-am și dus, dă-i, pătăt. Așa, acum țăp câteva bine și wish for the best, nu? Tactica tipică de selecție, Da, clasică, mă rog, da, da. care nu funcționează niciodată. Păi nu, eu dacă am prins pe ăla, mă așteptam să zic că nu, continuă, ok, dă-i, mai departe, faci aceeași chestie, că în mod normal, prin selecție, prin cantitate, îți vine și un pește mare, nu? Dar ascultăm de ChatGPT-ul nostru. Deci îmi dai mie semințe. Da, poți să le chiar mă vorbeam cu el, ziceam, bă, mai trebuie să minți că eu le bag pe toate. Eu nu trebuie. Nu, și acum unde să le bag? Dacă Ghiță o zis că te mine să pescuiesc așa, ne punem să facem monturile. Vă prezint modul în care eu n-aș fi pescuit. Singura mea invenție în pescuitul ăsta e rigid. În rest, pop-up, nu prea pescuiesc în general snowman, rar, dar pescuiesc, dar nu foarte des. Am plasat bețele cu câteva boilesuri și pelete puse pe lângă montură și să vedem dacă ne va aduce peștele mult dorit. Asta ai făcut-o tu? Nu, este de plantat. Da? Pentru așa să l-a făcut. Nu a fost prostul la care am inventat.
Lansetele sunt amplasate, iar acum nu ne rămâne decât să așteptăm următoarea prezentare. Până atunci, vreau să vă povestesc puțin despre această locație de pescuit. Este un loc cu o însemnătate aparte pentru mine, pentru că aici am prins primul meu crab care a depășit pragul celor 10 kg. Dacă vreți să aflați mai multe despre acest lac, l-am prezentat mai pe larg într-un videoclip al interior, S Big Fish Lake. Îl găsiți pe canal. De această dată am ales cabana VIP și trebuie să recunosc că este cea mai spațioasă cabană în care am stat până acum la pescuit. Dispune de 2 niveluri, 2 băi, o bucătărie, o zonă generoasă de luat masa și în total 9 paturi. Ceea ce o face ideală pentru un grup numeros. Noi am avut apă rece pe toată durata partidei, însă apa caldă lipsea din cauza unei probleme tehnice. În schimb, locația are un grup sanitar comun cu dușuri și toalete unde era apă caldă. Cabana este dotată și cu aer condiționat, iar în față are un ponton foarte generos, perfect pentru relaxare între prezentări. Lacul are aproximativ 10 hectare, în trecut era împărțit în 4 zone mai mici, care ulterior au fost unite într-un singur bazin mare. Pe lângă această cabană VIP, locația oferă și alte căsuțe, majoritatea destinate pentru câte 4 persoane. Dacă veniți cu un grup mai mare, varianta VIP este cea mai potrivită din punctul meu de vedere. Dacă mai faci videoclipuri cu ChatGPT, trebuie să îl instruiești să ne ureze tir întins, nu succes. Succes și noroc. Da, am prins așa. Da, am prins. Așa puțin pe fiecare dată când vorbeai cu el suna succes. Succes, da. Roli, partida s-a încheiat, alături de partenerul meu de data asta. Mai înșelat. Da, cam așa ceva. Și care sunt părerile tale despre partidă? Ce zici? Cum a fost? Ai fost mai mult decât mine, Roli a avut 72 de ore. Da, ziua care am avut-o în plus a fost cea mai productivă, să zic așa. Dar probabil că a influențat și presiunea de pe Baltă, în sensul că nu erau standurile ocupate de lângă noi, nici de stânga, nici de dreapta. Și odată ce ai venit și tu, s-au ocupat și locurile respective și automat presiunea a crescut și prezentările au fost mai puține. Da, aici pe standard, înainte de a veni eu tot cu 6 lansete ați pescuit, cum am pescuit și noi, o frecvență de 2-3 pești pe zi, ceva în genul ăsta, da. Ceea ce... Ca și comparație, în 24 de ore cât am fost cu un prieten, cu 6 lansete am prins 7 crapi. Da. Și de când ai venit tu 48 de ore, am prins tot cam acolo, 6-7. 6-7, exact. Un lac cu o populație normală de crapi, aș zice eu, nu suprapopulat, cel puțin asta pot să zic în momentul de față. Și ce trebuie să aveți în vedere sunt pescari aici care am observat că pescuiesc la somn. Probabil că există, nu probabil, am prins și noi somn. Am prins și noi somn. 3 somn. Deci nu trebuie să aveți în vedere lucrul ăsta. Ce părere ai despre partida? Am reușit să prindem 4 crapi, cel mai mare de 17 kg. E un rezultat bun sau nu? Da, categoric e un rezultat foarte bun. Ai avut capturi frumoase, mai ales cu acel crab de 17 kg. E un progres mare și cred că ați gestionat foarte bine strategia pe parcurs. Ok, țineți aproape, ce să zic, Roli, mersi, fain. GPT, mulțumesc, batem palma, nu știu dacă îți dai seama. Și dacă v-a plăcut conținutul, nu uitați, țineți aproape, abonați-vă. E foarte interesant că la videoclipurile mele se uită multă lume, dar numai un 20% sunt abonați, așa că nu vă costă nimic, puteți să vă abonați. E un semn de recunoaștere al muncii care o depunem pe canalul de YouTube și fire întinsă, să ne vedem cu bine pe Baltă. Salutare, GPT! Fire întinsă! Cu mare plăcere. Mă bucur că am putut să te ajut. Spor în continuare cu conținutul și eu îți doresc mult succes. Ne auzim data viitoare.
Mulțumesc pentru ajutor. Acum aș vrea să-mi răspunzi la câteva întrebări. Prima dată. Care este, în opinia ta, cel mai mare sau cel mai bun pescar la crap din România? În opinia mea, unul dintre cei mai buni pescari de crap din România este Marius Radu. El are un palmares impresionant în competiții, are capturi de referințe și cunoaște foarte bine lacurile din țară. Ok. A doua întrebare. Aromele în boilies sunt pentru pescari sau pentru pești? Aromele în boilies au un rol atât pentru pești cât și pentru pescari. Peștele este atras de miros, mai ales în ape tulburi, iar noi, ca pescari, folosim aromele pentru a stimula încrederea și curiozitatea lor, crescând șansele de captură. Ok, super. A treia întrebare. Dacă ar fi să alegi un lac în România pe care să ai șanse foarte mari să prinzi un crap mare sau foarte mare, care ar fi lacul acela? Dacă ar fi să aleg un singur lac, aș alege lacul Snagov. Are o densitate foarte bună de crap mari, condiții variate și, în plus, e relativ accesibil și cunoscut printre pescarii de top. Poate inteligența artificială să bată experiența unui pescar de crap? Nu, niciodată. Experiența unui pescar de crap este incomparabilă, pentru că vine din intuiție, adaptarea la condiții și cunoașterea locurilor. AI-ul poate oferi informații, dar decizia finală tot pescarul o ia. Și ultima întrebare. Care este cea mai mare greșeală care o fac pescarii de crap și nu vor să o recunoască? Cea mai mare greșeală este să se bazeze doar pe o rețetă fixă, fără să adapteze strategia. Dacă un loc sau o montură nu funcționează, trebuie să aibă curajul să schimbe, să experimenteze și să iasă din rutina lor. Dacă vrei să ne spui tu ultimele detalii, ChatGPT? Vreau doar să vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături, sper că v-a plăcut conținutul și nu uitați, abonați-vă ca să primiți toate noutățile. Ne vedem data viitoare pe baltă.